de stânga și a punctat că reforma trebuie continuată în pofida crizei. România este amenințată de recesiune anul viitor, estimează agenția de rating Moody's. Potrivit analizei, economia va suferi o ajustare dificilă care ar putea dura 1 sau 2 ani. Una din principalele probleme cu care se confruntă țara noastră este criza globală de lichiditate care va împiedica fluxurile de capital spre România. Premierul pune la îndoială analiza agenției, în vreme ce șeful statului spune că estimarea este cea mai corectă previziune făcută de o agenție de rating. Benzina s-a ieftinit din nou astăzi la benzinăriile Petrom. Prețul a scăzut cu 9 bani și motorina e mai ieftină cu 6 bani pe litru. Benzina premium fără plumb 95 costă 3,04 lei. Noul preț al sortimentului top premium fără plumb 99 plus este de 3,37 de lei. La motorina top Euro Diesel 4 și Euro Diesel 4 prețurile au scăzut la 3,55 de lei, respectiv 3,47 de lei. Cea mai accentuată ieftinire s-a produs la CPD, unde prețul a scăzut cu 46 de bani, de la 2,45 de lei la 1,99 de lei. Traficul rutier va fi restricționat mâine în zona de nord a orașului din cauza repetițiilor pentru parada militară de 1 decembrie. Circulația va fi oprită între piața Charles de Gaulle, Arcul de Triunf și piața Presei Libere de la ora 9:30 și până la ora 13. Restricții vor fi și pe șoseaua București-Ploiești, între Fântâna Miorița și piața Presei. Și circulația în zona adiacentă a Arcului de Triunf va fi modificată. Până la ora 13, mașinile vor fi redirecționate pe Bulevardul Poligrafiei, pe Bulevardul Mărăști și pe strada Arhitect Mincu. Aceleași restricții vor fi valabile și joi până la prânz. Cine te inspiră cu mii de idei noi pentru casă? Kika, pentru că numărul 1 în idei pentru casa ta deschide pe 4 decembrie cel